Ora 20, bun găsit tuturor, sunt Gențiana Coman, urmăriți cele mai importante știri ale serii. Mai sunt câteva ore până la slujba de înviere, însă pentru prima dată în istorie se va ține în biserici pustii fără credincioși. Lumina și pâinea sfințită vor fi aduse acasă românilor de către voluntari și alți slujitori ai bisericii. Pentru toți creștinii, învierea Domnului este cel mai important moment, cea mai veche sărbătoare creștină, sărbătoarea bucuriei. Acum, mai mult ca oricând, avem nevoie de liniște sufletească și împăcare. În noaptea de înviere, preoții din România vor rosti o rugăciune specială pentru îndepărtarea pandemiei de COVID. Lumina învierii a fost adusă la București de la Ierusalim de către o delegație a Patriarhiei Române condusă de episcopul vicar Timotei Prahoveanul. De aici a ajuns în toate parohiile din țară. Sărbătoarea Paștelui este un moment încărcat de simbolism și tradiție pentru milioane de oameni din întreaga lume. Anul acesta, credincioșii ortodoxi nu vor putea merge la biserică pentru a lua lumina binecuvântată. Va fi distribuită de voluntari echipați cu mănuși și mască de protecție în pragul casei ori direct la fereastră. Vom trece prin fața tuturor blocurilor. Căutăm ca să fie cât mai puține persoane, să nu se aglomereze. Am luat legătura cu administratorii blocurilor. Am căutat să punem afișe pe străzi, să iese mai puțini oameni. Oficialii se tem că orice abatere de la regula distanțării sociale ar putea avea consecințe grave în următoarea perioadă, așa că au fost instituite blocaje rutiere peste tot în țară, iar amenziile s-au dublat. Biserica Ortodoxă Română i-a îndemnat pe credincioși să respecte măsurile și recomandările, dar scoaterea oamenilor în afara bisericilor nu s-a dovedit a fi un lucru ușor. Învierea este biruință. Vedeți că Hristos își aduce aminte și de cei care au plecat și de strămoșii noștri, străbunii noștri, și merge și la ei să le dea lumină sfântă, să le dea posibilitatea să meargă în împărăția cerească. De aceea este importantă învierea pentru ortodoxi, că lumina sfântă este minune, nu este numai simbol. Pe lângă slujba de înviere, preoții vor rosti și o rugăciune specială împotriva pandemiei COVID-19. Foarte multe dintre lăcașurile de cult au camere de filmat, iar slujbele vor fi transmise online. Cei care nu au acces la internet vor avea posibilitatea să urmărească la televizor ceremonia religioasă. Imagini istorice la Ierusalim, unde s-a aprins lumina sfântă. Slujba de la Sfântul Mormânt a fost ținută fără pelerini din cauza epidemiei de coronavirus. Preoții au așteptat afară să primească lumina. Lumina sfântă s-a aprins la ora 13:50 în Biserica Mormântului Sfânt din Ierusalim, închisă din cauza epidemiei de COVID. La ceremonie au participat doar înalții bisericii din Ierusalim, unii dintre ei cu masca de protecție. Pogorârea Sfintei Lumini s-a săvârșit în absența credincioșilor. În plină pandemie de coronavirus, regulile au fost foarte stricte. Aprinderea Sfintei Lumini de Paște este una dintre cele mai mari minuni pe care creștinii ortodoxi o celebrează cum se cuvine de peste 2000 de ani. Sfântul Mormânt este inspectat încă din Vinerea Mare, imediat după prohod. Cei care fac această verificare pentru a nu exista nicio bănuială de înscenare sunt polițiștii civili, care nu sunt creștini. De obicei, aceștia sunt trei, un arab, un turc și un reprezentant al statului Israel. Rolul lor este de a inspecta încăperea Sfântului Mormânt pentru a nu exista vreo sursă de foc. În acest an, lumina nu va ajunge la toată lumea. În Rusia și Grecia nu va fi împărțită, iar Biserica din Cipru nici nu trimite o delegație la Ierusalim. Imaginile zilei vin dintr-un supermarket din Piatra Neamț. Zeci de oameni au început să cânte Hristos a înviat în timp ce stăteau la coadă la casa de marcat. A fost nevoie de un singur glas care a început cântarea pentru ca toți clienții să-i urmeze exemplu.
Ne pregătim de cel mai atipic Paște din istorie. Forfota de anii trecuți a fost înlocuită cu precauția totală. Românii au stat în case și nu au mai ieșit astăzi nici măcar pentru cumpărături. Semn că, în sfârșit, mesajul autorităților a fost înțeles. Bianca Ocarcă ne arată cum a fost atmosfera în capitală în pragul celei mai mari sărbători a creștinătății. Bun găsit! Vorbim despre o atmosferă diferită față de alți ani în perioada sărbătorilor pascale. De altfel, ne aflăm în centrul capitalei, unde situația se poate observa că este extrem de liniștită, traficul este redus, semn că românii au decis să rămână acasă. De asemenea, vă pot reaminti faptul că în această perioadă a anului, în alți ani, de altfel trebuie spus, mulți români obișnuiau să-și petreacă sărbătorile în afara capitalei, drept pentru care se formau cozi uriașe la ieșirile din București. Tot în această perioadă, cine nu pleca din capitală, mergea în parcuri sau în zonele de lângă capitală, la obișnuitele ieșiri în aer liber, întrucât în această perioadă vremea devenea din ce în ce mai bună. Iată, așadar, oamenii stau acasă anul acesta și pare că țin cont de sfatul autorităților. De altfel, nici la cumpărături nu au mai ieșit în număr atât de mare cum se întâmpla de obicei în această perioadă a anului. Românii din diaspora care au ales să nu vină acasă de Paște petrec sărbătorile departe de cei dragi. Pentru binele tuturor, au decis să rămână în țările adoptive, acolo unde lucrează. Mulți dintre ei nu au mai ieșit din casă de aproape 2 luni. Mulți dintre concetățenii noștri au ales să respecte apelul autorităților și au rămas să petreacă Paștele în țările unde lucrează. Este și cazul Ramonei Voiculescu, jurnalistă stabilită în Italia, care mărturisește că aceste sărbători sunt complet diferite. Sunt singure, dacă pot să spun în felul acesta, departe de părinții mei, cu care chiar speram să mă întâlnesc, dar am luat decizia să rămân aici și să nu fac acest drum spre România pentru a evita să-i pun în pericol, pentru că nu poate nimeni să știe cu siguranță dacă, neavând simptome, este infectat sau nu cu coronavirus. Ce face? La miezul nopții aprind o candelă și voi aprinde lumânarea cu gândul la cele sfinte în suflet. Ceea ce le doresc și tuturor să facă, să rămână în casă și să fie cu credința în suflet. Ramona Voiculescu mai spune că românii din diaspora nu au uitat nicio secundă tradițiile de acasă. Sunt binevenite rețetele de la mamă, de la bunică, deci mă simt acasă cu sufletul. Totodată, jurnalista are un mesaj clar pentru românii din țară. Să fie precauți și să țină cont nu de mesajele politice, să țină cont de mesajele care vin de la persoanele din mediul academic, din medicină, din tot ceea ce înseamnă știință. Oamenii trebuie să fie conștienți că siguranța lor este pe primul loc. Dacă nu avem sănătate, ce putem să facem mai departe? Tocmai cum spuneau și aici, ne gândim să reluăm activitățile, să reluăm motorul economiei. Dar nu o putem face fără să ne gândim la cât de importantă este sănătatea. Pentru că altfel, această revenire a economiei va dura cât o clipire. Între timp, 351 de noi cazuri de infecție au fost confirmate în ultimele 24 de ore. Bilanțul total ajunge astfel la 8.418 îmbolnăviri și 421 decese. Un pompier de 48 de ani din Constanța se numără printre românii răpuși de noul virus. Salvatorul Isu, răpus de coronavirus, s-a dus la începutul săptămânii la Spitalul de Boli Infecțioase Constanța după ce s-a simțit rău câteva zile la rând și a făcut febră în timpul serviciului. A fost testat pentru coronavirus, iar rezultatul a fost pozitiv. Bărbatul a fost transferat vineri la Institutul Național de Boli Infecțioase Matei Balș, dar medicii nu l-au mai putut salva. Pompierul a fost cea de-a 416-a victimă a coronavirusului. Între timp și numărul infecțiilor crește vertiginos. 351 de cazuri au fost confirmate în ultimele 24 de ore. În total, 8.418 persoane sunt infectate cu virusul COVID-19, anunță grupul de comunicare strategică. Dintre persoanele confirmate pozitiv, 1.730 au fost declarate vindecate și externate. La terapie intensivă în acest moment sunt internați 248 de pacienți.
Numărul celor aflați în carantină instituționalizată a ajuns la 19.911 persoane, în timp ce la izolare sunt 47.139 de oameni. Ministrul Sănătății Nelu Tătaru a declarat că încă nu am urcat acea pantă și vom mai avea număr de cazuri în creștere timp de cel puțin 2 săptămâni. Vom mai avea și decese, a precizat ministrul. Aceste sfinte sărbători de Paște sunt altfel decât le-am avut până acum. Sunt niște sărbători în izolare, în distanțare socială, sunt niște sărbători în care ne pregătim viitorul. Recomandarea mea este de a nu lăsa nici un pic de relaxare. Sunt momente în care precauția trebuie să ia locul la tot ce a fost teama sau la tot ce este relaxare în acest moment. Încă nu am urcat acea pantă, mai avem vreo 2 săptămâni în care trebuie să ne gândim că vom avea o creștere a numărului de cazuri, sperăm să rămână progresivă, nu exponențială. Vom avea și decese ale celor care în aceste momente îi vedeți pe terapie intensiv, au anumite comorbidități. Vom ieși împreună din aceste sfinte sărbători mai buni și mai apropiați de semenii noștri, l-a transmis premierul Ludovic Orban românilor cu ocazia Paștelui Ortodox. Șeful guvernului a subliniat că toate eforturile făcute până în prezent trebuie continuate pentru a putea da rezultate. Chiar dacă nu putem merge la biserică, credința ne poate ajuta ca sărbătoarea să pătrundă în sufletul fiecăruia dintre noi și să reușim să transformăm fiecare casa noastră într-o biserică, într-un loc în care sărbătorim. Suntem obligați ca toate eforturile pe care le-am făcut până astăzi, ca toate privațiunile la care ne-am supus, să fie susținute în continuare. Petreceți Paștele și folosiți această sărbătoare într-o reflexie profundă la ceea ce se va întâmpla după ce vom scăpa de această epidemie. Am încredere că vom ieși împreună din aceste sfinte sărbători mai buni, mai umani, mai empatici, mai apropiați de semenii noștri, mai dispuși la acte de generozitate și mai atenți la problemele pe care le au semenii noștri. Numărul cadrelor medicale infectate cu COVID-19 în România este în creștere și a trecut de 1000. Tot mai multe spitale anunță cazuri de coronavirus printre medici și asistenți. Cele mai multe sunt în Suceava, București, Vrancea și Arad. Infecțiile în rândul personalului medical românesc ating procentul de 13%. Situația rămâne gravă în spitalul din Suceava, unde în continuare sunt 462 de medici cu COVID-19. În capitală sunt 149. Potrivit unor surse, sâmbătă dimineața au fost diagnosticați cu noul virus mai mulți medici de la cel mai mare spital suport COVID-19 din țară, Spitalul Colentina. Ține evident foarte mult și de respectarea unor protocoale de managementul spitalicesc atunci când există anumite condiții care ar trebui să declanșeze automat niște măsuri. Însă, după cum, dacă e să ținem cont și de faptul că mai bine de jumătate din aceste cazuri nu sunt distribuite uniform la nivel național, ci sunt în zonele de focar, unde știm cu toții, de exemplu la Suceava, că au fost câteva erori și aici este relația de cauzalitate. Nu este un număr care a crescut proporțional uniform distribuit pe întreg teritoriul țării, ci mai degrabă mai mult de jumătate provin din zonele care ne reprezintă focare. Ministrul Sănătății vorbea la începutul săptămânii de focare noi, în special în rândul personalului medical. Pentru a limita răspândirea infecției a fost schimbată strategia de testare. Prioritate au medicii, asistenții, infirmierii și îngrijitorii din toată țara, asimptomatici, care au intrat în contact direct cu un caz confirmat. Testările au loc în a 6-a sau a 7-a zi de la ultimul contact posibil. Conform autorităților, până acum în România sunt infectate 1031 de cadre medicale. Măsuri radicale în județul Tulcea din cauza coronavirusului. Un cartier întreg din orașul Babadag a intrat în carantină. Totul după ce aici au fost confirmate deja 12 cazuri de COVID-19. Locuitorii sunt acuzați că nu au respectat prevederile ordonanțelor militare. Scenariul Țăndărei pare să se repete în Babadag. Oamenii nu au ținut cont de restricții și au umblat nestingheriți în această perioadă. În ultimele zile, în cartierul vizat s-au înregistrat 12 cazuri de infecții. Prefectura a decis să bage în carantină peste 2500 de persoane.
Noi am instituit această carantină tocmai pentru că restricțiile de a nu părăsi locuințele nu au fost respectate. Vorbim despre un cartier compact cu 140 de locuințe în care se află peste 2000 de persoane. Vă pot spune că majoritatea locuințelor avem peste 10 persoane, până la un maxim de 42 de persoane într-o locuință. Iar riscul de expunere la acest virus este foarte ridicat. Autoritățile consideră însă că nu există riscul ca întreg orașul să fie închis, așa cum s-a întâmplat la Suceava. Măsura de a izola, de a carantina un cartier din orașul Babadag, e vorba despre cartierul Bendea, a fost mai degrabă o măsură preventivă. Nu vorbim despre 10 sau 100 de cazuri de persoane infectate, avem doar 12 cazuri. Tocmai de aceea am luat această măsură, tocmai pentru a nu izola întregul oraș Babadag. În ultima perioadă s-au întors din străinătate aproximativ 900 de persoane din orașul Babadag, iar la data de 17 aprilie, 191 se aflau în izolare la domiciliu. În județul Tulcea fuseseră confirmate până acum 31 de cazuri. Situația pare să revină la normal în cele trei spitale conduse de armată. Clinicile județene din Suceava, Deva și Focșani au trecut sub conducerea Ministerului Apărării Naționale, după ce managerii au fost demiși din cauza neregulilor. Medicii de aici se pregătesc să facă față vârfului de epidemie. Pentru următoarele 2-3 săptămâni se așteaptă un val în creștere a numărului de cazuri. Tocmai de aceea am pregătit protecția personalului, tocmai de aceea ne-am asigurat să vedem concret care sunt rezervele la momentul acesta și care vor fi nevoile de completare a stocurilor de materiale, biocide și medicamente. În Spitalul Județean de Urgență Sfântul Pantelimon din Focșani au fost deja redeschise mai multe secții după ce 25 de cadre medicale au fost diagnosticate pozitiv cu virusul chinezesc. O veste bună vine și de la Spitalul Județean Suceava, de departe spitalul cel mai rău lovit de coronavirus. Situația acum în spital este stabilă. Avem un număr de 465 de pacienți COVID, deci s-a mai redus numărul celor care sunt tratați în spital. Avem o resursă suplimentară de 700 și ceva de paturi, deci din acest punct de vedere suntem într-o situație de acalmie temporară, însă ne pregătim pentru ceea ce s-a previzionat în următoarele două săptămâni de evoluție. La Deva, după sărbători, spitalul va deveni operațional. Ne aflăm în situația în care Spitalul Județean din Deva este funcțional și este pregătit să preia cazurile de infecție COVID din zona de responsabilitate. Situație gravă la cel mai important institut oncologic din capitală. Doi pacienți și o asistentă de la Spitalul Fundeni au fost depistați pozitiv cu virusul SARS-CoV-2. Cazurile au fost depistate cu ajutorul testelor preventive pe care le face conducerea spitalului. Asistenta infectată nu avea simptome, dar a fost testată preventiv împreună cu ceilalți angajați ai Institutului Oncologic. Conducerea celui mai mare spital din România dă asigurări că activitatea instituției nu va fi afectată. Situația este una bună, zic eu, pentru că pacienții au acces și sunt testați profilactic. Dacă cei care au decis în sistemul sanitar din România privind această pandemie ar fi testat profilactic și nu simptomatic, tot personalul medical și toți pacienții care au mers la îngrijire, la tratamente periodice, nu s-ar fi ajuns aici. Am fi evitat multe probleme cu care ne confruntăm astăzi și am fi evitat, spun eu, multe decese. Cei doi pacienți infectați au fost transferați la spitalele COVID. Din 6 aprilie, Institutul Clinic Fundeni face teste pentru COVID. În prezent se fac 160 de teste pe zi. Este bine că s-au trezit și au dat drumul și au permis să se testeze tot personalul medical și toți pacienții profilactic, că numai așa putem limita acest dezastru creat de pandemie. Deci, până la urmă, a fost o organizare proastă plecată de la cei care au gestionat această pandemie. Se intervine profesionist, dar cei care
manageriază aceste situații, depind de ordinele pe care le primesc din cadrul comandamentului pandemiei. Spitalele COVID fac din ce în ce mai greu față valului de infectări. Pe măsură ce ne apropiem de vârful pandemiei, numărul de locuri în unitățile medicale scade. Autoritățile sunt nevoite astfel să apeleze la Spitalul Militar Mobil din Otopeni. Primii 7 pacienți au fost trimiși deja la formațiunea medicală de tratament Rol 2. Spitalul de campanie construit de Ministerul Apărării a primit 7 pacienți în ultimele 2 zile. Însă acesta este doar începutul. În perioada următoare, formațiunea care funcționează ca secție externă a Spitalului Universitar de Urgență Militar Central va primi un număr cuprins între 40 și 70 de pacienți adulți diagnosticați cu forme ușoare ale virusului SARS-CoV-2 sau asimptomatici. Spitalul Militar Rol 2 va prelua pacienți de la Institutul Național de Boli Infecțioase Profesor Dr. Matei Balș, Spitalul Clinic de Boli Infecțioase și Tropicale Dr. Victor Babeș și Spitalul Clinic Colentina. Prin decizia Centrului Național de Coordonare și Conducere, pentru că trebuie să înțelegem faptul că toate aceste măsuri sunt stabilite la nivel național, formațiunea medicală de tip Rol 2, de tip mobil, instalată în incinta Institutului de Gerontologie și Geriatrie Anaslan din Otopeni, va începe să preia de la spitalele din București, respectiv Matei Balș, Victor Babeș și Colentina, undeva între 40 și 70 de pacienți adulți diagnosticați cu forme ușoare ale acestui virus SARS-CoV-2. Primii pacienți au început deja să sosească la Spitalul Rol 2 și ei vor intra pe fluxul normal medical care a fost stabilit aici. Rol 2 funcționează ca secție de boli infecțioase a Spitalului de Urgență Militar, Spitalul Universitar de Urgență Militar Central din capitală. Spitalul Rol 2 a fost inaugurat în urmă cu mai puțin de o lună. În incinta institutului este acreditată și funcționează o tabără cu peste 130 de spații de cazare destinată formelor ușoare și medii pentru pacienții infectați cu COVID-19. Iar în clădirea institutului funcționează unitatea de primiri urgențe și se regăsesc spațiile de cazare pentru personalul medical. Spitalul a fost inaugurat în urmă cu mai puțin de o lună de către președintele Klaus Iohannis. Arată bine aici. Vedem cum se prezintă lucrurile. Unitatea medicală este asemănătoare celor amplasate în teatrele de operații. Vom ieși învingători din această încercare, este mesajul președintelui Klaus Iohannis înainte de Paște. Șeful statului l-a cerut încă o dată românilor să-și asume acest sacrificiu de a sta departe de cei dragi, pentru a putea limita efectele pandemiei. Dragi români, vă doresc tuturor să întâmpinați Sfintele Paști în sănătate și pace sufletească. Învierea Domnului este o celebrare a speranței într-un anotimp al renașterii. Biruința vieții, acesta este mesajul pascal care ne umple sufletele de încrederea de care avem nevoie în acest an mai mult decât oricând. Pentru noi toți, lumina învierii a fost întotdeauna un prilej de a ne bucura alături de familie și de cei apropiați, de căldura locului pe care îl numim acasă. Din păcate, sărbătorile pascale de anul acesta ne găsesc într o situație care ne obligă să aflăm mai mult în noi înșine, în casă și prin rugăciune, lumina și binecuvântarea învierii. În aceste zile ne manifestăm iubirea față de cei dragi, tocmai renunțând să-i avem lângă noi. Suntem însă mereu în gândurile noastre aproape de ei, iar această comuniune spirituală este legătura cea mai puternică, adevărata forță care ne va da energia să depășim momentele dificile prin care trecem. Să ne asumăm acest sacrificiu și să ne regăsim cu aproapele nostru în taina învierii, precum și în rugăciune pentru alinarea suferințelor celor bolnavi și pentru sufletele celor răpuși de epidemie.
dragi români, semnificația profundă a acestor zile este aceea că împreună, cu dăruire, iubire și credință, vom ieși învingători din greaua încercare la care a fost supusă întreaga omenire. Vă urez să primiți Sfintele Paști cu sufletele luminate de iubire, speranță și credință. Hristos a înviat! Cele 15 cadre medicale din România, care se află în misiune în Italia încă de la începutul lunii, au trimis un mesaj emoționant românilor cu ocazia sărbătorilor pascale. Echipa de medici și asistenți se va întoarce în țară săptămâna viitoare. Dragi români, acum mai mult ca oricând, a venit momentul să dăm dovadă de solidaritate, de compasiune, să fim alături unii de alții. Nu contează unde ne aflăm, contează ceea ce facem. Nu suntem singuri, dar suntem siguri că împreună putem, împreună o să reușim. Stând acasă și păstrând distanța socială, protejăm copiii, părinții și bunicii noștri. Într-o lume plină de durere, fiecare om, fiecare gest este important pentru noi, pentru voi și pentru viitor. Cine salvează viața, salvează o lume întreagă. Virusul nu face diferențe, diferența o putem face noi. Doar cu ajutorul vostru, a tuturor, putem reuși. Viața începe acolo unde frica se termină. Sărbători fericite și Hristos a înviat! Pentru că ne pasă! O întreagă fabrică a fost închisă pentru dezinfecție după ce o angajată infectată de coronavirus a decedat. Este vorba despre fabrica de produse medicale din Cisnădie. 300 de oameni angajați ai fabricii urmează să stea acasă pentru o perioadă nedeterminată. Activitatea fabricii din Cisnădie a fost suspendată joi, când întreaga unitate a fost supusă unui proces de igienizare și dezinfecție. Măsura a fost luată ca urmare a decesului unei femei de 50 de ani care a fost internată la secția ATI în aceeași zi în care nu era cunoscută ca având alte afecțiuni. S-a dispus măsura izolării a tuturor angajaților din fabrica de confecții din județul Sibiu, imediat după ce femeia a fost confirmată cu SARS-CoV-2. Desigur, ea a decedat în aceeași zi în care a și primit confirmarea testului. Drept urmare, decizia izolării tuturor angajaților a fost luată imediat după ce aceasta a fost confirmată. Angajații fabricii se află acum în izolare la domiciliu, iar 6 persoane au fost internate, fiind suspectate de COVID-19. Ținând cont că sunt aproximativ 300 de angajați care sunt izolați la domiciliu, ancheta epidemiologică este una foarte amplă și sunt implicate foarte multe echipe de medici epidemiologi, tocmai pentru a identifica cât mai repede contactii care au fost în acest caz. Desigur, în momentul de față, ancheta este în desfășurare. Se efectuează teste la domiciliu pentru angajați și mai ales pentru cei care prezintă simptome de COVID. Aceștia sunt transportați și internați la Spitalul Clinic Județean de Urgență din Sibiu. Reprezentanții fabricii din Cisnădie susțin că nu vor reporni activitatea până la concluziile autorităților din domeniu. Conform procedurilor Direcției de Sănătate Publică în cadrul anchetelor epidemiologice, pe măsură ce sunt identificate persoanele care au intrat în contact cu cele confirmate a fi infectate cu noul coronavirus, se dispun măsuri de izolare și, după caz, de testare și de internare. Cazul de infectare vine în contextul în care fabrica are reguli foarte stricte de igienă, având în vedere profilul activității. Există și sectoare ale economiei care nu sunt afectate de pandemia de coronavirus. Cumpărăturile online înfloresc în această perioadă. Mulți români evită cozile de la supermarketuri și își fac cumpărăturile online pentru masa de Paște. Producătorii de legume s-au adaptat și ei la situație și le livrează oamenilor produsele proaspăt culese. Familia Firu din Ișalnița, județul Dolj, s-a gândit să își extindă afacerea și în mediul online. De câteva săptămâni bune livrează legume proaspete din propriul solar. Chiar dacă munca nu este ușoară, soluția aceasta le salvează afacerea.
Cristian Firu, un tânăr producător agricol împreună cu soția sa, au creat o pagină de Facebook unde primesc comenzi și țin legătura cu clienții. Din cauza acestei pandemii am hotărât de comun acord cu familia să creăm o pagină pe Facebook pentru a vinde legumele proaspete din grădină. Sunt mulțumit că prin această cale oamenii s-au putut bucura în continuare de legumele noastre. Iar lista clienților nu este scurtă. Mulți dolceni preferă să își primească produsele direct la ușă, decât să petreacă timp în piețele supraaglomerate. Bună ziua! Comanda dumneavoastră? Da. Mulțumim! Ne avem niște colegi care confirmă... Ideea de a vinde legume la doar un clic distanță a prins foarte bine. Familia Firu nu va renunța la metoda de a livra produse la domiciliu, astfel că dolgenii care vor să consume legume proaspete și sănătoase trebuie doar să intre pe pagina acestora și să ia legătura cu producătorii agricoli. Șomajul se va dubla în România, economia va scădea cu 6%, iar deficitul bugetar va ajunge la 8% din PIB. Este previziunea sumbră făcută de Agenția de Evaluare Financiară Fitch Ratings. Experții au înrăutățit perspectiva ratingului de credit al României de la stabil la negativ. Agenția de Evaluare Financiară Fitch a anunțat că a înrăutățit de la stabilă la negativă perspectiva asupra ratingului de credit al statului român și a reconfirmat totodată calificativul BBB, aferent datoriei guvernamentale românești pe termen lung în valută. Fitch estimează un deficit bugetar de până la 8% din PIB în 2020, față de 6,7% cât preconiza guvernul. Ministrul Finanțelor, Florin Câțu, afirmă că această evaluare reprezintă un avertisment clar pentru populiștii cinici din Parlament. În condițiile crizei prin care trece astăzi economia globală, păstrarea ratingului arată încrederea pe care o are agenția de rating în măsurile luate de acest guvern. Înrăutățirea perspectivei este un avertisment clar dat de agenția de rating populiștilor din Parlament. În comunicat, Fitch confirmă ceea ce am spus. Este ușor să faci un deficit mare pe hârtie, dar problemele pot apărea la finanțare dacă deficitul este crescut fără să se prezinte sursele de finanțare, a scris ministrul pe pagina sa de Facebook. Cât o amintește de cheltuielile nesăbuite făcute de fostul guvern PSD. De aceea am spus mereu că cel mai periculos lucru pentru stabilitatea economică a României în aceste momente este populismul manifestat în Parlament de inițiative legislative votate de toate partidele de opoziție. Proiecte care, fără nicio fundamentare, reduc veniturile și cresc cheltuielile bugetului de stat. Niciunul din aceste proiecte nu spune de unde vine finanțarea pentru un deficit mai mare, a mai spus ministrul. Fitch se așteaptă ca deficitul să scadă în 2021 la un nivel de 4,2% din PIB, situație determinată în parte de redresarea activității economice. Estimarea bazându-se pe diminuarea sau anularea creșterii cu 40% a pensiilor, așteptată în septembrie anul acesta, și limitarea viitoarelor creșteri de salarii. Un medic de la Spitalul Județean de Urgență Argeș are de ieri dosar penal după ce și-a infectat colegii. În plus, medicul a refuzat testarea și purtarea măștii. În total, 7 persoane au fost confirmate cu COVID-19 la Spitalul Județean de Urgență Pitești. Sursa îmbolnăvirilor este medicul pe numele căruia a fost deschis deja dosar de cercetare penală. Astăzi au fost confirmate drept pozitive la testul pentru COVID-19 încă 7 persoane. Este vorba despre 3 asistente, 2 infirmiere, o îngrijitoare și un pacient. Conform datelor DSP Argeș, sursa acestor îmbolnăviri este medicul diagnosticat pozitiv în urmă cu 2 zile, care a refuzat testarea timp de o săptămână și chiar portul măștii de protecție, deși avea simptome specifice. Se precizează într-un comunicat al instituției prefectului. Conform aceleiași surse, cadrele medicale confirmate pozitiv sunt din aceeași secție cu doctorul care a venit bolnav la serviciu. Deși avea simptome specifice de COVID-19, medicul a refuzat să poarte mască de protecție. În esență, s-a reținut faptul că un angajat al unei unități medicale, deși prezenta simptomatologia specifică diagnosticului COVID-19, nu ar fi respectat măsurile privitoare la prevenirea sau combaterea SARS-CoV-2, în condițiile în care ar fi putut efectua testarea real-time PCR, activitate care ar putea avea ca urmare răspândirea unei asemenea boli, arată procurorii parchetului de pe lângă judecătoria Pitești.
Și continuăm cu o informație de ultim moment. În această după-amiază, cu doar câteva ore înainte de Paște, la Hunedoara a avut loc un scandal monstru între cetățeni și polițiști. Oamenii legii au fost luați la bătaie după ce au încercat să rețină un bărbat care nu avea documentele prevăzute de lege pentru situația stării de urgență în care ne aflăm și, prin urmare, au fost bătuți de locuitorii acestui cartier. Vorbim despre cartierul Micro 6 din Hunedoara, vă reamintesc. Deocamdată nu este destul de clar ceea ce s-a petrecut acolo. Pe filmări, pe imaginile pe care le rulăm și noi în aceste momente pe ecran, oamenii strigă că este vorba despre un abuz, se aud înjurături și chiar se folosesc pistoale cu șocuri electrice. Vă spuneam că mai mulți polițiști, așa cum vedeți și în imagini, sunt o serie de mașini de poliție și agenți, vorbim și despre jandarmi, dar și agenții de poliție locală din Hunedoara, care au fost alungați în cartierul Micro 6 de către mai mulți oameni furioși care le-ar fi reproșat un abuz. Oamenii au început să arunce cu pietre, au avariat mașinile de poliție și unii chiar au sărit la bătaie. Agenții de poliție, la rândul lor, au fost nevoiți să scoată armamentul din dotare și să le îndrepte spre persoanele recalcitrante, dar nu s-a făcut important de precizat uz de armă. În schimb, au părăsit zona sub un tir de pietre. Există și un comunicat din partea presei locale din Hunedoara, care specifică faptul că intervenția polițiștilor era una de verificare a respectării deplasării spațiului public pe parcursul stării de urgență, exact ce vă precizam la începutul acestei știri, faptul că oamenii au încercat să legitimeze un cetățean care ieșise fără documentele prevăzute de starea de urgență asupra sa, au identificat acea persoană care se și afla sub influența băuturilor alcoolice și ar fi fost introdusă în cele din urmă persoana respectivă într-una dintre autospecialele de poliție, întrucât nu a putut prezenta asupra sa acele documente. Ne referim, bineînțeles, la declarația pe propria răspundere în momentul în care se părăsește domiciliu. Pe rețelele de socializare vă reamintesc că mai multe persoane din Hunedoara susțin că oamenii au reacționat furios pentru că polițiștii din zonă ar fi agresat oameni și ar fi comis un abuz. Având în vedere că situația este una destul de caldă, să o numim așa, au încercat colegii mei să ia legătura cu reprezentanții Inspectoratului de Poliție Județean Hunedoara pentru a avea un punct de vedere oficial și pentru a ne lămuri cu exactitate ce s-a întâmplat acolo, pentru că momentan avem doar câteva relatări venite din presa locală din Hunedoara. În momentul în care vom reuși să stabilim această legătură și să aflăm și un punct de vedere oficial, bineînțeles, vom reveni asupra subiectului pentru a afla exact ce s-a întâmplat acolo. Până atunci însă luăm o foarte scurtă pauză de publicitate, însă imediat ne întoarcem și cu alte informații. Rămâneți cu noi, revenim în câteva minute. Publicitate că imediat ce vom avea parte de opoziție oficială din partea Inspectoratului de Poliție Județean Hunedoara vis-a-vis de scandalul pe care vi-l prezentam în urmă cu doar câteva minute, un scandal ce a avut loc în cartierul Micro 6. Vom și reveni pentru a afla cu exactitate ce s-a petrecut acolo. Ne lămurește exact cum au stat lucrurile și cum s-a încheiat acest război cu ghilimelele de rigoare între cetățenii din Hunedoara și oamenii legii. Subcomisarul Gabriel Nițu, purtător de cuvânt IPJ Hunedoara, bună seara și mulțumesc pentru intervenție. Bună seara! De la ce a pornit totul și cum au ajuns lucrurile să degenereze? Pentru că noi am putut urmări filmulețul, bineînțeles, și cu jurăturile de rigoare, motiv pentru care în acest moment nu putem rula decât imaginile pe ecran și nimic mai mult. Este adevărat, vorbim despre un incident produs în urmă cu puțin timp într-un cartier din municipiul Hunedoara. Polițiștii aflați în teren au verificat legalitatea deplasării pe domeniul public pe perioada stării de urgență, au identificat un bărbat în vârstă de 34 de ani care nu deținea asupra sa documentele prevăzute de lege. Mai mult decât atât, acesta se afla sub influența băuturilor alcoolice și s-a manifestat violent, necesitând practic încătușarea și în momentul în care acesta a fost introdus în auto specială de poliție pentru a fi condus la sediul unității, acesta a beneficiat cu ghilimele de rigoare de sprijinul unor persoane aflate în zonă care s-au manifestat violent la adresa polițiștilor. Vreau să vă asigur că în acest moment
moment situația este una de normalitate în zonă. Au fost solicitate forțe suplimentare de poliție, jandarmerie și luptători ai Serviciului pentru Acțiuni Speciale. Aceștia au restabilit ordinea și siguranța publică, iar trei dintre persoanele care au luat parte la aceste incidente au fost deja reținute și sunt în momentul de față audiate pentru comiterea infracțiunilor de ultraj, turburarea ordinii și liniștii publice și distrugere, iar în zonă va rămâne în perioada următoare, pe parcursul nopții și în perioada următoare, un dispozitiv de ordine și siguranță publică pentru a se asigura că astfel de incidente nu se vor mai produce. Domnule subcomisar, ne bucurăm foarte mult să auzim faptul că s-au calmat spiritele acolo, pentru că, exact cum preciza mai devreme, situația degenerase la un moment dat. Oamenii au început să arunce cu pietre, au avariat mașinile de poliție, unii au sărit la bătaie. Am putut vedea pe această înregistrare cum unul dintre colegii dumneavoastră chiar a fost agresat de un cetățean de acolo din Hunedoara. În afară de bărbatul pe care spuneți că l-ați identificat ca neavând asupra sa acea declarație pe proprie răspundere extrem de necesară, având în vedere starea de urgență, au mai fost luate și alte măsuri împotriva celor care au sărit la bătaie pe românește, chiar acum vedeam în imagini un astfel de individ? Da, este adevărat, vorbim despre două aspecte. Pe de o parte, verificarea documentelor pe care ar trebui să le prezinte pe durata deplasării pe domeniul public. Aici vorbim despre sancțiuni contravenționale aplicate mai multor persoane, dar în cazul de față vorbim de fapte mai grave, de tulburarea ordinii și liniștii publice, distrugere, pentru că două dintre autospecialele de poliție au fost avariate pe parcursul acestei intervenții și ultraj. Persoanele au fost deja reținute, trei dintre persoanele respective au fost reținute. Cercetările în acest caz continuă pentru a fi identificați toți cei care au luat parte la acest incident și pentru a fi trași la răspundere penală. Vă mulțumesc foarte mult pentru informațiile pe care ni le-ați furnizat. Sperăm să nu mai existe probleme, mai cu seamă că spuneați puțin mai devreme că există în aceste momente un echipaj de poliție care monitorizează activitatea acolo în zonă și vom vedea exact cum se vor încheia socotelile în cele din urmă, pentru că exact cum preciza și purtătorul de cuvânt IPJ Hunedoara, subcomisarul Gabriel Nițu, avem în aceste momente de luat în calcul două aspecte. Pe de o parte, vorbim despre acel bărbat aflat sub influența băuturilor alcoolice care nu a putut dovedi faptul că are un motiv întemeiat să părăsească locuința, având în vedere situația, starea de urgență, da, dispusă în aceste momente. Și pe de altă parte, cu siguranță vor exista cercetări și cu privire la oamenii care au sărit la bătaie, care au început să arunce cu pietre în oamenii legii și au avariat chiar mașinile de poliție. Bun, mergem mai departe și continuăm jurnalul cu informații externe de această dată. Elicoptere americane Black Hawk pe cerul României s-a întâmplat în județul Tulcea în cadrul unor exerciții comune român-americane în poligonul de la Babadag. Exercițiile vor continua și în zilele următoare. Elicopterele Black Hawk aparțin batalionului 4-3 AHB, structura forțelor terestre americane. Batalionul execută în perioada aprilie-mai o serie de exerciții militare, alături de forțele armate române în poligonul de la Babadag. În perioada 13-17 aprilie au avut loc deja exerciții executate de militari români din forțele terestre și militari americani dislocați în baza aeriană Mihail Cogălnicianu din Constanța, împreună cu batalionul 4-3 AHB, structură de elicoptere a forțelor terestre americane. Imaginele surprind o parte a exercițiului comun român-american pe un deal de lângă cetatea Enisala și au fost publicate pe pagina de Facebook a batalionului american. Forțele militare comune vor simula, printre zboruri de antrenament și pe linie logistică, un asalt aerian asupra unui obiectiv, joia viitoare. De asemenea, în perioada 27 aprilie-1 mai, se va desfășura un exercițiu de recuperare a unei aeronave. Organizația Mondială a Sănătății a avertizat că în momentul de față nu există nicio dovadă care să indice că persoanele care s-au vindecat de COVID-19 au și dezvoltat anticorpi sau că sunt protejate în vreun fel de reinfectare. We have no evidence that the use of a serologic test can show that an individual is immune or is protected from reinfection. What the use of these tests will do will measure the level of antibodies, and it's a response that the body has a week or two later after they've been infected with this virus. But that does not mean that somebody with antibodies means that they're immune.
Expertul a precizat și că OMS va publica un ghid legat de testarea persoanelor pentru anticorpi, întrucât piața este invadată de teste care vor trebui și licențiate. Conform celor mai recente date, la nivel mondial au fost înregistrate aproximativ 2,2 milioane de infectări, dintre care 1,5 milioane sunt cazuri active, precum și peste 154 de mii de decese. Spania a raportat depășirea pragului de 20.000 de decese, precum și peste 3.600 de noi cazuri de infectări, apropiindu-se astfel de un total de 200.000 de cazuri. Între timp, economia spaniolă a ajuns la niveluri record de datorii. Ministerul Sănătății spaniol a anunțat sâmbătă 565 de noi decese, cu 20 mai puține decât cele raportate vineri, dar și 3.658 de noi infectări. Cu aceste ultime cifre, Spania a trecut pragul de 20.000 de decese și se apropie de cel de 200.000 de infectări. Este al doilea cel mai mare număr de îmbolnăviri din lume. Cele mai afectate regiuni ale Spaniei sunt Madrid, Catalunia, Castilia, La Mancha și Castilia y León. Între timp, primarii din 7 mari orașe au cerut guvernelor locale ca după încheierea pandemiei să se investească mai mult în serviciile de sănătate publică. Conform estimărilor Fondului Monetar Internațional, în 2020 economia Spaniei ar urma să sufere o scădere de 8% din cauza colapsului sectorului turistic, dar și pentru că se bazează pe un număr mare de întreprinderi mici și mijlocii. Ori aceste categorii de firme au fost cele mai afectate de restricțiile de deplasare. Deja deficitul bugetar al Spaniei a ajuns la 9,5% din produsul intern brut, cel mai mare din zona euro. Datoria publică a ajuns la 113% din PIB, record absolut în ultimul secol. În urmă cu aproximativ o săptămână, Spania a relaxat o parte a restricțiilor, permițând reluarea activității din sectorul construcțiilor și al producției industriale. Cea mai mare parte a populației rămâne însă în izolare acasă. Luni, guvernul condus de Pedro Sanchez ar urma să intre în negocieri cu liderii opoziției pentru formarea unui așa numit Pact de Reconstrucție Socială și Economică a Spaniei. Odată cu închiderea sălilor de spectacole, balerinii operei din Paris au intrat în izolare. Pentru a se menține în formă, dansatorii s-au filmat fiecare pentru a realiza un spectacol care le-a ieșit de minune. Spectacolul ad hoc se constituie într-un omagiu adus cadrelor medicale din Franța. Adunările de peste 1000 de persoane în Franța, deci spectacolele la opera din Paris sunt interzise. Iată de ce, pentru a nu-și pierde antrenamentul, dansatorii operei s-au decis să aducă un omagiu, în stilul lor, cadrelor medicale din Franța. Așa că, fiecare la casa lui, balerinii s-au filmat în timpul dansului. Bucățile de dans au fost asamblate de regizorul Cédric Clapiche. Știm că nu putem salva vieți, dar putem aduce bucurie oamenilor. Toți dansatorii au fost foarte motivați în a transmite acest mesaj. Coreografia nu a fost una impusă, frânturile de viață ale dansatorilor aflați în izolare se amestecă cu pașii de dans. Muzica lui Serghei Prokofiev exprimă teama și speranța, un real ecou al vieții noastre actuale. Atât pentru moment, la știri, doamnelor și domnilor, rămâneți cu noi în câteva minute, începe emisiunea 360 de grade cu Alina Bădic. Noi ne revedem, ca de obicei, la ora 23, când vă aștept din nou. Pe curând!